Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în cărțile de tarot. Pentru că m-ați rugat să fac din nou, să revin și să fac etalări de tarot dacă pot în fiecare zi. Cu siguranță o să țin cont de treaba asta și o să încerc să le fac zi de zi. Plus că pe lângă asta mi-ați mai spus să fac și cu bilețele și deja avem și bilețelele. Da? Avem două tipuri de bilețele, deci așa că ascultați până la final pentru că, așa cum am spus, țin cont de părerile voastre și încerc să vin cu tot felul de lucruri pe care poate le-am mai făcut în trecut sau poate că sunt noi. Și până vă hotărâți voi să vă alegeți o variantă, pentru că, după cum se poate vedea, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. Până vă hotărâți voi la ce variantă vă atrage mai tare, eu o să vă spun o frază și fiecare veți lua din această frază ceea ce vi se potrivește. Liniștea este o necesitate, nu am încetat niciodată să-mi înconjor liniștea cu ziduri de pază. Am apărat-o de dușmanii mei. Am apărat-o însă mai ales de prieteni. Da? Așa că aici se pare că, știți cum se spune vorba aceea, ferește-mă, Doamne, de dușman, de prieten, că de dușman mă fer singur. Deci cam așa și în cazul vostru. Dar hai să revenim la etalarea noastră și să începem cu prima variantă. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile la prima variantă. Hai să vedem. O să mă puțin așa. Păi, în primul rând, aici vorbim despre zodia Berbec, vorbim despre zodia Taur, Fecioară, Scorpion, Leu, Vărsător, Capricorn. Bun. Iarăși avem ochi căprui sau negri, avem inițialele T, R și A și avem ca și cifra 10. Nu știu ce vrea să însemne, dar se pare că cifra 10 este destul de pregnantă. Bun. Pe lângă asta văd că aici voi ați aflat de o trădare, de o minciună, de un înșelat, de ceva, ați descoperit ceva în acest sens. Poate ați descoperit faptul că sunteți într-o relație de trio, n-ați știut. Poate că ați aflat că persoana respectivă a spus că este divorțată, dar de fapt este căsătorită, da? Sunt foarte multe opțiuni din acest punct de vedere aici pe care voi le-ați descoperit. Bineînțeles că toate aceste opțiuni nu sunt doar pentru o singură persoană. Trebuie să țineți cont că este vorba despre o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, însă îmi este foarte clar că voi aici ați descoperit ceva. Odată cu această descoperire, ați încercat să vă detașați de această persoană, ați încercat să vă separați, chiar v-ați despărțit de această persoană, însă în toată această situație, cele care aveți mai mult de suferit sunteți voi. De ce? Pentru că cealaltă persoană în acest moment se gândește. Este într-un moment de introspecție, este într-un moment în care vrea să stea liniștit pentru a se calma puțin lucrurile, pentru a se calma puțin spiritele, dar se gândește în același timp că are suficiente opțiuni de unde să aleagă.
Voi în acest moment vă simțiți destul de îndurerată. Um, Cumva simțiți, aveți momente când simțiți că vreți să strigați cu tărie, că aveți anumite regrete în legătură cu această persoană de care v-ați separat, că aveți anumite regrete pe care în legătură cu faptele voastre față de persoana respectivă. Adică vă este, cum să zic, aveți regretul că i-ați acordat prea mult sprijin, aveți regret că i-ați acordat prea multă încredere, deci toate aceste regrete ați vrea să le strigați în gura mare. Și cumva vă simțiți destul de torturată de frica voastră interioară, de angoasă, de vină și aș putea să spun că în acest moment vă aflați în bezna incertitudine. Este o incertitudine și să faceți un alt pas spre o altă persoană nouă, dar aveți incertitudine și vă gândiți că poate totuși și această persoană se întoarce la voi și se întoarce schimbat sau schimbată. N-ar fi nimic exclus aici ca să vă gândiți, să ziceți, de ce Dumnezeu la X, Y, Z a dat așa un noroc peste el sau peste ea și de ce în cazul vostru lucrurile stau într-un mod diferit. N-ar fi nimic exclus că aici o parte dintre voi poate să vă pierdeți un pic din credință, poate să pierdeți un pic din din ceea ce ține de partea de spiritualitate. Este bine să nu faceți acest lucru, este bine să vă gândiți mai bine, să vedeți exact cum au stat lucrurile, să le analizați și să vedeți mai apoi dacă e problema de divinitate sau de orice altă parte din asta sau e pur și simplu vorba de persoana respectivă, pentru că este o persoană care așa procedează cu toată lumea, nu numai cu voi. Adică nu doar voi sunteți persoana înșelată, ci a mai procedat așa și cu alte persoane, doar că și voi ați căzut victimă a acestei persoane. Din câte văd aici, văd că voi cumva la un moment dat, vă veți gândi și veți spune, ok, las totul în voia sorții, să se întâmple ceea ce este și trebuie să se întâmple, lăsați totul în mâna destinului, doar că un pic de atenție. De ce spun asta? Că lăsați totul în mâna destinului? Pentru că mi este foarte clar că aveți posibilitatea să porniți spre o viață nouă, dar în același timp aveți posibilitatea să primiți această persoană înapoi. De ce? Pentru că această persoană vă va căuta la un moment dat, dar depinde doar de voi dacă vreți să vă mai, cum se spune, să vă mai aruncați în foc încă o dată. E clar că asta depinde de fiecare dintre voi, cum gândește, ce gândește, dar este bine să vă gândiți la o nouă oportunitate, o nouă posibilitate, o nouă relație, iar în noua relație să nu mai dați atât de multă încredere cum ați dat în această relație de unde vă simțiți atât de trădate, atât de înșelate, supărate, dezamăgite și așa mai departe. Hai să vedem ce gândește cealaltă persoană în legătură cu ceea ce s-a întâmplat, pentru că așa cum am spus, aceste... Haideți că încerc cumva să le țin, să le și vedeți. Da? Hai să vedem ce încearcă această persoană să vă transmită. Păi, în primul rând, spune, am trecut peste, asta este, ca și cum, de fapt, el sau ea e victima, nu voi. Alt mesaj din partea persoanei. Sunt gelos, nu supărat, să te știu cu altcineva. Ești sufletul meu o pereche, știu asta. Bun, hai să vedem ce alt mesaj. Nu regret nimic. Da? Deci această persoană nu regretă absolut nimic din ceea ce v-a făcut. Hai să vedem și aceste bilețele ce vor să ne spună.
Hai să vedem și aceste bilețele. Ceartă, da, deci n-ar fi nimic exclus ca persoana să vină din nou la voi și să vă certați. Mai avem pace, deci totuși întâi vă certați, după care faceți pace. Bun, hai să vedem altceva. Uite că s-au mai tras niște bilețele, le pun eu planuri. Deci mare grijă dacă vă faceți din nou planuri cu această persoană, pentru că veți rămâne din nou dezamăgit, dezamăgită. Plâns, doar ce spuneam că veți rămâne din nou dezamăgită dacă faceți în continuare planuri cu această persoană. Și împăcare, da? Deci aici un pic de atenție că da, poate exista această împăcare despre care vorbeam și puțin mai devreme, doar că se termină tot cu o dezamăgire. Deci, acum este alegerea voastră dacă într-adevăr vreți să vă mai împăcați cu această persoană sau nu, însă este bine cumva să lăsați totul în mâna destinului, pentru că destinul vă trimite o persoană nouă, numai doar că să nu repetați greșelile, da? Pentru că repetând greșelile, din nou veți fi dezamăgită, chiar dacă este vorba de o persoană nouă. Dar asta, bineînțeles, depinde de fiecare dintre voi. Bun, să trecem la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2 cum stau lucrurile. Hai să vedem. Varianta numărul 2. Varianta numărul 2. La varianta numărul 2 vorbim despre zodii de aer, vorbim despre zodii de pământ, avem și zodii de pământ, dar avem și zodia leu. Da, deci avem și câteva zodii de foc. Nu foarte multe într-adevăr, dar într-adevăr sunt. Ce vreau să spun aici este faptul că văd că voi sunteți într-o situație, într-o relație în care vă simțiți foarte bine, vă simțiți foarte energici, vă simțiți foarte puternici, cu toate că această relație a venit după o perioadă în care unul dintre voi doi a stat foarte mult timp singur sau singură, sau poate că este vorba despre o persoană care este văduv sau văduvă. Însă ideea este că acum lucrurile s-au echilibrat în viața voastră. De ce? Pentru că această situație, această relație este ca un noroc care a dat peste voi. Cred că este relația pe care poate voi v-ați dorit-o de foarte mult timp, dar până în acest moment nu ați întâlnit-o. Și cumva lucrurile se pare că merg din bine în mai bine, pentru că știți cumva cum să echilibrați lucrurile în relațiile sau în cuplu, atât unul cât și celălalt. Văd că aici mai avem, într-adevăr avem și această parte de interes, pentru că unul are anumite interese, dar aceste interese nu sunt neapărat într-un sens negativ și nu sunt niște interese care depind neapărat de voi, ci mai degrabă aș putea spune că cumva această persoană își dorește într-adevăr să câștige mai mult, își dorește să obțină mai mult, dar din ceea ce îi se cuvine. Însă, se pare că rămâne destul de dezamăgită din acest punct de vedere, pentru că dacă trebuia să ia salar mai mult, rămâne dezamăgit că ia mai puțin, dacă trebuia cineva să-i dea niște bani înapoi, nu-i mai dă și așa mai departe. Da? Și cumva
Din punctul ăsta de vedere, aș putea să spun că, sau puteți fi chiar voi în această situație, cei care ascultați această variantă, da? Deci dacă așteptați niște bani dintr-o anumită direcție, o anumită sumă de bani, de venit vă vine, dar vă vine mai puțin decât știți voi, decât vă așteptați voi și cumva rămâneți destul de dezamăgiți din acest punct de vedere. Însă, este bine că reușiți să vă găsiți echilibru, reușiți să vă gândiți că oricum ar fi banii respectivi sau moștenirea respectivă sau mai știu eu ce, nu vă afectează foarte mult viața. De ce? Pentru că voi oricum deja aveți un stil de viață normal, aveți un stil de viață destul de bun, doar că acea parte care trebuia să vă revină era ceva în plus. Însă, dacă nu vă revine, nu e niciun fel de problemă, nu vă afectează atât de mult cum poate ați crede voi. În schimb, relația cu cealaltă persoană văd că se îmbunătățește în momentul în care lucrurile se stabilizează și se află clar despre această situație care vă îngreunează viața în acest moment și există aici este ceva pentru că nu e problema că voi sunteți despărțiți neapărat de persoana cealaltă, dar văd că și dacă sunteți despărțiți de persoana dragă, văd că puteți găsi în continuare sprijin în cealaltă persoană. Și asta totuși este un lucru destul de bun, un lucru destul de pozitiv. Aici n-ar fi nimic exclus, într-adevăr, să fie vorba despre persoane care doar, nu neapărat că sunt într-un cuplu, ci poate se văd din când în când, dar indiferent de cum este relația cu cealaltă persoană, este o situație în care vă puteți sprijini unul pe celălalt la nevoie. Este, în primul rând, o relație de prietenie și mai apoi aș putea să spun și o relație de iubire. Da, într-adevăr, aici nu vorbim de foarte multe sentimente, nu vorbim în acest moment de niște sentimente destul de profunde, da, vorbim despre un echilibru, vorbim despre niște sentimente, o atracție unul față de celălalt, dar nu de ceva foarte, foarte intens. Cu toate că pe undeva voi v-ați dori să fie și să existe și sentimente mai intense. Doar că în acest moment acest lucru nu se poate pentru că cealaltă persoană, așa cum am spus, se focusează pe interesele sale, pe a câștiga mai mult, pe a face mai mult, pentru a construi mai mult și așa mai departe. Bun, hai să vedem și aceste inimioare ce vor să ne transmită din partea celelalte persoane. Mă simt sufocat de tine. Da, în acest moment persoana se simte sufocată, probabil că l-ați luat sau ați luat-o prea mult la întrebări. Vreau să vorbim, dar sunt orgolios. Așa, hai să vedem ce altceva. Nu aș vrea să ne împăcăm, cu toate că, așa cum am spus aici, da, într-adevăr, poate să fie vorba despre o situație în care voi nu sunteți împreună, dar la nevoie vă puteți sprijini unul pe celălalt, iar în acest moment această persoană momentan nu vrea să, nu neapărat să nu vă puteți sprijini în continuare unul pe celălalt, dar nu vrea să reluați chiar acum relația, adică mai are nevoie de puțin timp. Hai să vedem ce altceva. Știu că te-am rănit și îmi pare rău. Da? Deci, oricum, și această persoană are anumite regrete, doar că are nevoie de puțin timp pentru a-și pune ordine în gânduri, în viață și mai apoi cred că relația voastră va continua. Deci, pentru că aici mi-e foarte clar că nu văd o despărțire definitivă, nu văd, indiferent sub ce formă este relația voastră în acest punct, există o continuitate, doar că este nevoie de puțin timp. Să dați puțin timp acestei relații pentru a merge mai departe. Bun, hai să vedem și alte bilețele. Familie, v-am spus că până la urmă această relație merge mai departe pentru că se pare că veți face o familie. Atragerea energiei pozitive, da? Deci aveți mai multă încredere pentru că lucrurile se vor discuții, da? Veți discuta cu persoana respective, râsete
Și avem și partea de stres. Aici cred că e perioada asta în care voi vă stresați mai mult decât este cazul. Așa. Hai să vedem. Alt bilețel și renovare. Deci aici clar va exista o reîmpăcare, fără doar și poate. Dacă, într-adevăr, așa cum am spus, vă vedeți doar din când în când, relația va trece la un alt nivel și așa mai departe. Dar nu văd o despărțire definitivă în acest moment aici, în această relație. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!